discotecile, dar cred că tu faci ceva special ce nu au altele. În discoteca toată e cea mai drăguță fată și tare mi-aș dori să vei cu mine măcar o dată. Dar cel mai bine mă simt atunci când încăpești și trupul tău vibrează, gândește că vrei și ar vrea să zic că mă dorești. Te miști de tot și mai vrei și de la început și ar vrea să îmi spui tu în continuare cele